Hei, bună ziua, doamnelor, sunt Hydro Gamesoft și astăzi vă arăta cum să facem tun, ca acesta. Deci, în primul rând ne trebuie mină care explodează, TNT. Se cheamă TNT, deci dacă ai flacăra de redstone, așa. Ați observat? Și deci așa ar funcționa. Mai prevedem o dată. Babam. Deci e foarte tare tunul. Deci vă arăt chiar cum se deci nu ne trebuie un anumit lot, adică deja în mii de zone. Hai să luăm din cristal să-l facem. Deci, fii atent, pui 4 pe pământ, 4 pe pământ, 4 pe pământ și una în spate. Să nu fie lipit, să fie liber aici. Și apoi mai pui un rând deasupra. Îl faci așa. Ține minte. Apoi îți trebuie stone slab să fie pe jumate. Așa. Apoi îți trebuie apă. Dacă nu ai așa ceva, scăldare, poate îți pui. Și deci, pui redstone. Și pui un buton din acesta. Și deci, să vedem cum funcționează. Ce e alarmă? Hai, deci să nu ne târguim mult, hai să vedem cum funcționează.